Ăsta sunt eu, un om care nu are timp să-și facă alt intro la episod. Alătură-te și tu în fiecare weekend aventurii noastre, plină de lupte și trădări. Aceasta este povestea noastră. Cum am început, am decis să ne asigurăm viitorul pe planetă protejând albinele într-o bilă de pământ. Știam că totul va fi bine. Cu siguranță. Apoi am mers să facem droguri în beci. Cum altfel credeai că îmi voi asigura viitorul? Le-am testat pe un sărman localnic foarte violent din zona Cernobâl. În timp ce încercam să facem alte experimente, s-a întâmplat o minune. Datorită nouă, localnicul a revenit înapoi la starea lui normală. Eram foarte mândri. Trecând peste asta, a început scandalul plin de înjurături. Wow, ce a făcut? Wow, ce s-a zis, wow. Wow. Shots fired. Hey, yo, lame. Ce vorbe grele se zic. Tâmplă. Minecraft. Da, astea sunt unele dintre momentele pe care le pierzi dacă nu vii pe live. Totuși, nu sunt sigur că vrei să iei parte la ele. Revenind, Darip a făcut villagerul cu mending, iar eu am cumpărat 3 bucăți. Aveam nevoie de mai multe cărți ca să fac rost de mending, iar pentru asta aveam nevoie de sugarcane. Plus că nu aveam nici enchanting table încă. Așa că la ultimul etaj din bază ne-am apucat să facem ferma. Trecând de la un proiect la altul, acum mă ocupam de o fermă automată de găini. Rămâneam rapid fără mâncare, iar asta era soluția perfectă. Îmi lipseau doar găinile, așa că am zdrobit niște ouă în interior. Nu am avut chiar un noroc cu găinile, dar a mers. Totuși, parcă lipsea ceva. Da, un nume perfect. Bob's Kentucky Fried Chicken. Eram dornic de o aventură după atâta gospodărită, așa că Nether am plecat. Aveam în plan să găsesc un beșăn plin de bunuri pe care să le aduc acasă. După o plimbărică de cam 20 de minute am și găsit ce căutam. Vedeam deja aur. Ăsta era un semn că nu a fost nimeni pe aici. Speram că nici înăuntru nu fusese nimeni. Am început să escaladăm clădirea și am fost întâmpinați de un por spațial care mi-a alungat liniștea interioară. Efectiv mă căcasem pe mine de frică, nu știam de unde a apărut, dar bine că am scăpat de el. Continuând în sus pe clădire, după ce am ajuns sus de tot, am fost întâmpinat de un alt por nenorocit. Chiar nu știam de unde vin porcii ăștia. Am început să mă bag cu el, oricum nu aveam unde să fug și în final i-am dovedit eu cine e superior. În sfârșit puteam să intru în clădire. Înăuntru evident că nu putea să fie totul așa ușor, imediat am dat de niște brute, totuși asta era încă un semn că nimeni nu intrase aici. Brutele astea nu mor prea rapid, dar dacă ți ardele un topor pe spinare te trimit imediat la spawn. Le-am omorât relativ repede și am reluat căutarea comorii ascunse undeva în acest loc. Ne apropiam, ba chiar o vedeam deja, era chiar acolo, dar mai era un drum lung până la ea. Trebuia să coborâm de pe tavan până la nivelul lavei. Și nu era tocmai ușor, mai ales când pe urmele tale era un ghest pierdut. Chiar nu știu ce se întâmpla, mai întâi porcii care apăreau de nicăieri, acum ghestul, parcă era un blestem asupra beștenului ăsta. Sper că lootul avea să fie bun. Ne-am început coborârea lentă și precaută, acum deveneau lucrurile cu adevărat periculoase, iar noi ajunsesem așa departe, nu doream să mor acum. Problema e că auzeam brute peste tot în jurul meu. Dar eram atât de aproape de bogăție infinită și mi-o doream pe toată doar pentru mine. Și știi ce mai doresc la fel de mult? Să dai tu like, așa că de ce nu o faci? E gratis până la urmă. Ia uite brutele. Sper că ai dat like, altfel pun brutele alea pe tine și ar trebui să te și abonezi dacă mă întrebi pe mine. Până la urmă am găsit un prim chest, dar nu avea nimic special în el, decât un crossbow, o sabie, o urmă de iron, string, golden nuggets și obsidian. Nici al doilea chest nu a fost cine știe ce. Singurul lucru remarcabil din el a fost carta cu Sword Speed 1, deși pot face rost de una mai bună instant. Următorul era păzit, mă gândeam că e un motiv bun pentru asta. Și când l-am deschis nu mi-a venit să cred, chiar era un pickaxe decent în el. Avea force în 1, se putea mai bine, dar nu mă plâng. Se putea și mai rău, e chiar bine. Acum aveam o problemă. E brut acolo, brut acolo. Eram complet înconjurați. Și una acolo. Ne-am pus pe treabă și am mai redus din ele destul pentru a mai coborî un nivel. Eram destul de aproape. Încă o coborâre și ajungeam să luăm în primire ceea ce ni se cuvine. Nici brutele nu era o problemă. Muriseră toate în lavă. Când am sărit acolo nu observasem că mai este un obstacol. Erau păzite de probabil cea mai enervantă vietate a Netherului. Magma blocuri. M-am pus pe omorât, dar până la urmă rămâneam fără săgeți, așa că a trebuit să sar jos să fac o cușcă pentru a le împiedica să ajungă la mine cât timp iau comoara. Între timp Aripa căuta o ieșire din infernul ăsta. Eu simțeam deja gustul victoriei. Găsește. Pus de diamant, Enchanted Golden Apple, holy fuck. Eram foarte fericit cu ce am găsit. Cine dă right ingot? Mai aveam de luat aur și gata.
Gata cu beștenul, am scăpat cu viață. În căutarea portalului spre casă am mai dat de ceva ce ne puteam bogăți mai mult. Nu am nici cea mai mică idee ce să zic aici, așa că uite ce am găsit. Ăla e Fortress acolo? Da. Am urcat sus în Fortress și am văzut că suntem întâmpinați călduros de 3 scheletoni, dar eu mă simțeam bine, nu aveam nicio treabă, eram fericit că terminasem de explorat beștenul și eram bogat. Așa că m-am încăierat cu ei, primul era mort, mai aveam 2, dar îi luam pe rând pentru siguranța mea. Și al doilea mort. Al treilea văzuse că i-am omorât prietenii și-a acceptat soarta. Am mai dat de 2 fraieri, numai că ăștia aveau și un Blaze, putea să iasă rău. Totuși n-a ieșit. Blaze-ul ăsta era ultimul lucru care mai rămăsese în Fortress și tot nu găsisem nimic. Era trist, măcar am scăpat cu viață sănătos și puteam să mă întorc în sfârșit la bază. Înapoi acasă m-am apucat să fac o cameră capcană pentru a pedepsi jucătorii problemă în timp ce fac rost de itemele lor. Capcana funcționa cam așa, după ce apăsam pe pressure plate-uri trebuia să curgă lavă din tavan, iar aripa avea să astupe intrarea cu cobblestone. Planul mergea perfect, Block nu suspecta nimic, dar capcana mea trebuia să funcționeze altfel, dar evident că într-un scenariu real totul începea să se strice. Am improvizat rapid, eu am reușit să scap, iar Block rămăsese captiv. Nu e așa că vă place sunetul de moarte iminentă? Da, după cum spuneam, nu poți să omori playeri să crezi că scapi. Deci... Maria nu a făcut nimic rău, totuși voiam să-l prăjesc. Vino încoa, uite, ia un loc. Așa este pe scaunul ăla. E ca terapist acolo, îți promit eu. Ia un loc. Da, capcana asta, deși era proastă, avea mare succes, doar ascultă sunetul succesului. După ce am terminat cu capcana, am făcut alt lucru bun pentru comunitate, am mers la furat și nu de iteme, ci am împrumutat un sclav zombalău. Evident că nu fără probleme, era foarte violent, trebuia să-l domesticim noi. Până la urmă s-a calmat, nu știu ce a promis abonatul meu zombalăului, dar eram fericit că nu mai dădea cu pumnul stânga-dreapta. Acum aveam altă problemă, se făcuse zi și a luat foc, am încercat să-i punem apă și să aducem umbra la el, dar am eșuat complet. Iar asta a dus la moartea lui. Atâta drum pentru nimic. Îmi împărți nervii pe cine dormi. Cine să fie dacă nu chiar Block. Era chiar el, așa că l-am prins și l-am judecat. Păi, uite cum stă treaba. În urma reclamațiilor făcute de cetățeni, ești nevoit să-ți predai sabia. Nu vrei? Atunci te voi condamna la moarte. Ultimele tale cuvinte? Ce o să fie? Adios. Ce o să fie? Adios. Era mândru, capcana asta chiar funcționa, eu eram în siguranță, iar el se sufoca încet deasupra mea. Era o victorie totală, plus că făceam rost de itemele lui. Sunetul ăsta, mamă ce frumos era, de cât timp îl aștept și cât timp am pierdut făcând biroul ăsta capcană, dar în sfârșit am reușit. Așa l-am pedepsit pentru moartea villagerului furat corect de mine, dar știam că nu este ăsta sfârșitul. După cum credeam, el își dorea răzbunare, omora pe oricine ieșea în cale până când am intervenit eu. Știam că pe mine mă vrea, așa că i-am dat șansa să ne luptăm. El nu știa că sunt în spatele lui, dar până la urmă și-a dat seama și am început să ne luptăm. Nu aveam de gând să pierd, nu-i dădeam nicio șansă. Dar ești în combat cu el. L-am omorât, dar a mai venit odată și am început iară să ne luptăm. Protection. Bine la acum. Se sparge la... De ce? Cu asta am încheiat prima zi de livestream, victorios. În a doua zi m-am apucat de inginerie. Mergea exact cum așteptam, adică oricum, dar nu bine. Double piston extenderul pe care îl făceam nu funcționa. Și nu aveam nicio idee de ce. Până la urmă mi-am dat seama cum să-l fac. Cu puțin ajutor de la Mr. YouTube, dar am reușit. Și l-am implementat rapid în ușa de la camera noastră de enchantat. Da, știu, atâta muncă pentru nimic. Apoi am făcut asta. Strâns toți aici ca să-i dăm lui Cătă Netherite Hăul pentru fermierul anului. Poftim, Cătă, pentru o dedicație serioasă. Ai ceva de spus? Nu, că n-aruncă Netherite Hău în foc. Se pare. Bun, cam asta a fost. Da, Cătă e un adevărat pericol pentru societate, dar a acceptat Hăul până la urmă. Știți ce nu mai făcusem eu de foarte mult timp? Droguri în bej nu mai făcusem eu de foarte mult timp. Așa că asta am făcut, știam că o să am nevoie de ele mai târziu. Apoi am mers să enchantez și s-a întâmplat ceva într-adevăr neașteptat. Nu aveți nicio idee cine era băiatul ăsta care m-a speriat. Era chiar prietenul lui Block căutat în 15 state pentru penetrare craniană cu toporul, adică omor. Așa că am decis și eu să-l omor pe el. Asta mi se părea mie corect să fac. Nu avea unde să fugă, era prins în sistemul meu de la ușă. Trebuia să-l prind într-un colț ca să-l pot rumeni rapid cu găleata mea de lavă la 800 de grade. Tot ce aveam de făcut era să aștept. Am văzut că se îndreaptă spre colț și am acționat. Acolo l-am prins, dar el s-a deconectat. Era foarte trist că a făcut asta. După ce a omorât nenumărate persoane, era prea frică să decedeze și el odată. Dar i-am zis că dacă își preda armura, îl lasă scape. Și m-am ținut de cuvânt. Sau, cel puțin asta credea el că voi face. L-am prins că nu era atent și l-am ars.
A murit. Dar el încă avea ceva ce eu nu aveam, un spawner de zombie, așa că am făcut singurul lucru logic și am furat spawnerul. Dintr-un motiv sau altul nu avea protecție pe el, așa că am pus eu protecția mea acolo. Am mai făcut un lucru mișto. El stătea cu bloc în casă, așa că le-am pus protecție de jur împrejur și am construit un zid de cabel pe acolo ca să nu mai poată să iasă. Apoi am adus oaia lui Cătă înapoi, nu știu ce s-a întâmplat cu cealaltă. Încercam să aduc alte oi, dar l-am prins pe bloc făcând nelegiuiri iar, așa că am intervenit, iară. Am ăsta echipat. Se retrăgea, știam că nu mai are multă viață. Mi-a mai dat o poțiune și l-am atacat. Nu pot să-i dau. Am omorât. Am donat o parte din itemele capturate abonatului care era abuzat de omul căruia nu-i voi mai pronunța numele pentru că nu merită. Credeam că nu voi mai da de el deocamdată. Câte seturi de diamant să mai și aibă nenorocitul ăla. Dar ghiciți ce? Era iar el și l-a omorât exact pe abonatul căruia îi dădusem itemele. Așa că am plecat să-l caut. Nu înțelegeam de unde are toate seturile astea, dar trebuia să-l omor. Poate te gândești că nu are niciun scop să-l omor. Tot se întoarce și omoară pe altcineva. Iar pentru asta îți pot spune că dacă eu îi întorc favoarea cel ce a fost ucis de el, se va simți mai bine, iar setul de diamant îmi va reveni mie. Deci se merită. Chiar dacă asta însemna să-mi risc eu viața. Băi, ești nebun. Prea easy. Înapoi la bază se întâmpla asta chiar în fața mea. Oh shit, 4K! Se înmulțesc pe live. Nu mă așteptam ca episodul meu să se transforme în ora de biologie, dar ok. Uite ce pașnic e totul. Nu mai contează, înapoi la luptă. Ce nu vede ăsta că nu e în stare să mă bată, dar tot încearcă. Ok, frate, hai să-i dăm drumul la încă o bătălie. De data asta te voi pune la pământ de tot. Uite, dui din greșeală și lui poțiune pe care și piciorul. Da, asta chiar nu era bine. Acum era mult mai puternic din cauza poțiunii. Dar nu destul de puternic să se pună cu mine. Degeaba, că nu e în stare. Și încă un set de diamant. Ăsta era al patrulea set de diamant. Eram convins că nu mai are, așa că mă puteam apuca de planurile mele, cum ar fi să adun oi. După ce am luat câteva oi, mi-am amintit că avem nevoie de un breeder pentru villageri. Chestia asta face ca villagerii să se înmulțească automat ca să-i putem abuza. Apoi a început un raid. Dacă nu știi ce e un raid, îți spun eu. Când începe un raid, o armată de pillageri încearcă să-ți omoare villagerii, iar tu trebuie să te bați cu ei. Altfel îți vor omorî villagerii. Așa că ne-am apucat, dar nu este atât de ușor cum pare. Încep să vină din ce în ce mai mulți și devin progresiv mai puternici. Ping bong, înseamnă că nu e aici. Am uitat să spun că poți folosi un clopot ca să vezi pe unde se ascund pillagerii dacă sunt destul de aproape. Dar nu era cazul acum. Până la urmă l-am găsit și a dus la splendoarea asta de clip. Așa, dai, omoară-l! Omoară-l! Dai, rupe-l! Dai, așa, bun! O dracu că îmi spargi botoșii. Nu mai au mult. Nu botoșii! Nu botoșii. Totul mergea bine, nu se putea întâmpla nimic rău, corect? Prea mulți vexi. Normal că s-a dus totul naibii, ce te așteptai, dar până la urmă am ieșit victorioși din asta. Are tot serverul Hey Hero of the Village. Eu mai aveam o misiune neîndeplinită. Aveam determinat ferma de oi pe care o începusem de atât de mult timp. În sfârșit, nu mai era niciun pastila nebun care încerca să mă omoare. Eram doar eu cu materiale de construcție și câteva oi făcându-mi ferma în liniște și pace. Eu zic să ne bucurăm împreună de liniștea asta, nu se știe ce se va întâmpla în continuare. Tot ce știam e că acum nu vrea nimeni nimic de la mine și așa îmi doream să rămână. În continuare am terminat și breederul automat de villager, iar fraierul de bloc murea singur. Am făcut și o ușă la bază, deși nu era chiar cea mai sigură și cu siguranță putea intra oricine, dar măcar era ceva. Am finalizat și ferma de oi cu un sistem de colectare, chiar dacă nu aveam destule animale, iar cu asta am terminat și sesiunea asta de joacă. Încă un weekend plin de aventuri pe serverul meu. Sper că v-a plăcut episodul acesta, te aștept în fiecare weekend pe live-urile mele. Rob Milian, out!